Bună dragi urmăritori! Bun venit pe canalul nostru! Te afli la adresa potrivită, unde poți accesa instantaneu cele mai recente știri. A fost o noapte blândă la Istanbul, iar cerul părea să fi conspirat cu Slatirkoglu pentru a-i oferi decorul perfect. Totul a fost planificat în detaliu. Lumini domoale, muzică care a evocat amintiri împărtășite și o terasă decorată cu flori pe care doar Halil Ibrahim le-a putut asocia cu vremuri fericite. Dar ceea ce nu știa era că noaptea aceea îi va schimba viața pentru totdeauna. Slatirkoglu, cu inima bătând 1000 pe minut, respira adânc în timp ce îl aștepta. Mâinile îi tremurau, dar ochii îi străluceau de hotărâre. Halil Ibrahim a sosit nebănuit, convins că a fost doar o cină între ei. Văzând-o atât de frumoasă și elegantă, a zâmbit un zâmbet care a topit-o pe Slatirkoglu din prima clipă. 50 a întâmpinat cu o îmbrățișare lungă, încercând să ascundă nervii care amenințau să o trădeze. Atmosfera era intimă, încărcată de emoție, iar fiecare gest mic părea să aibă un sens ascuns. Halil Ibrahim a observat ceva diferit în privirea ei, dar a decis să joace împreună. Seara a trecut între râsete, amintiri și priviri cunoscătoare. Au împărțit o cină ușoară, dar încărcată de simbolism, feluri de mâncare care aminteau de primele lor întâlniri și toasturi cu fraze pe care doar ei le-au înțeles. Slatirkoglu părea mai neliniștită decât de obicei, iar Halil Ibrahim, deși intrigat, a preferat să nu întrebe. Nu-și putea imagina ce urma. Ea, la rândul ei, a încercat să-și mențină calmul pe măsură ce momentul se apropia. Când ceasul a bătut ora exactă, muzica s-a schimbat subtil într-o melodie pe care o ascultau împreună pe platourile de filmare. Halil Ibrahim și-a ridicat privirea, curioasă, apoi a văzut-o pe Slatirkoglu ridicându-se cu o cutie mică în mâini. Fața lui deveni serioasă, dar ochii lui încă radiau dragoste. Halil Ibrahim a simțit că timpul s-a oprit, de parcă întregul univers ar fi tăcut pentru ei doi. Slatirkoglu a îngenunchiat cu un zâmbet entuziasmat. Cuvintele ieșeau de pe buzele ei cu dulceață și curaj. Ea a spus că a împărtășit cu el râsete, lacrimi, vise și tăceri și că nu și-ar putea imagina un viitor fără vocea sau privirea lui. Ea a mărturisit că l-a iubit în secret, apoi în plină zi și că fiecare zi alături de el părea o nouă oportunitate de a fi fericit. Apoi, cu lacrimi sclipind în ochi, l-a întrebat dacă se va căsători cu ea. Un murmur de vânt a însoțit propunerea lui, de parcă natura însă și-ar fi sărbătorit acel moment. Halil Ibrahim, șocat până la capăt, a rămas fără cuvinte pentru câteva secunde. Ochii s-au umplut de emoție și, incapabil să se stăpânească, a luat mâinile lui Slatirkoglu și le-a sărutat cu tandrețe. El a rugat-o să se ridice și a îmbrățișat-o strâns, de parcă s-ar fi temut că totul era un vis. Între râsete nervoase și lacrimi împărtășite, ea a răspuns în cele din urmă cu un da plin de emoție și adevăr. Acel moment a fost mai mult decât un răspuns. A fost o promisiune a iubirii eterne. Restul nopții a trecut ca o poveste. Au dansat sub stele, de parcă ar fi singurii locuitori ai lumii. Lui Slatirkoglu nu-i venea să creadă că totul a ieșit așa cum visase ea. Halil Ibrahim, încă procesând surpriza, nu s-a putut opri să o privească cu admirație. Amândoi au înțeles că acest pas nu numai că le-a pecetluit povestea, dar a ridicat-o la un nou capitol. A doua zi dimineață, vestea începea deja să se răspândească printre cercurile sale interne. Cei mai apropiați prieteni ai săi au sărbătorit cu entuziasm curajul lui Slatirkoglu și emoția lui Halil Ibrahim. Unii au mărturisit că au știut întotdeauna că sunt destinați unul altuia. Alții au fost pur și simplu mișcați de modul în care iubirea triumfase asupra îndoielilor și temerilor. Cuplul, însă, a decis să păstreze detaliile private pentru o perioadă mai lungă. Zilele următoare au fost un vârtej de emoții, planuri și priviri entuziasmate.
Slatircoglu a tot repetat în mintea ei fiecare moment al acelei nopți, incapabil să-și șteargă zâmbetul de pe față. Halil Ibrahim, la rândul său, a început să se implice în organizarea logodnei cu o pasiune neașteptată. Și-au dorit o sărbătoare intimă, înconjurați de oamenii care i-au susținut mereu. Dragostea, acum mai puternică ca niciodată, i-a învăluit cu fiecare decizie comună. Pentru amândoi, acest moment a marcat nu numai începutul unei noi ere, ci și consolidarea unei legături construite pe răbdare, respect și complicitate. Ei priveau spre viitor cu entuziasm, dar și cu o maturitate pe care doar dragostea adevărată o poate oferi. Drumurile lor, care odată se încrucișau în culise, acum s-au împletit cu forța unei promisiuni. Și în adâncul sufletului, amândoi știau că sunt exact acolo unde trebuiau să fie. Fanii, deși încă nu au știut de anunț, aveau să înceapă în curând să suspecteze ceva din cauza luminii speciale din ochii lor. Slatircoglu și Halil Ibrahim, fără a avea nevoie de cuvinte, au transmis o fericire autentică care se remarca în fiecare apariție publică. Camerele nu mai surprind doar doi actori, ci două suflete care hotărâseră să meargă împreună. Și asta, dincolo de orice scenariu, a fost cea mai frumoasă poveste pe care au putut-o juca vreodată. Acea cerere în căsătorie neașteptată, dar perfectă, va rămâne pentru totdeauna unul dintre cele mai sincere și emoționante capitole din viața lor. A fost un act de dragoste, de curaj și de adevăr. Acesta a fost modul în care Slatircoglu a decis să strige lumii ceea ce inima ei șoptise de mult. Iar Halil Ibrahim, acceptând-o, a confirmat că iubirea cea mai pură este aceea care ajunge când te aștepți mai puțin. Și rămâne pentru totdeauna. Pascali.